Știi de câte ori am plâns în gară? De atâtea ori cât te-am condus la tren. De atâtea ori cât am văzut cum ușile se închid. De atâtea ori am plâns în gară. Cât prin fereastra celui verde tu mă priveai cu un soi de chin. Erai așa de dulce și amară, erai un fel de vis din zori de zi. De câte ori am auzit acele roți de fier pornind din gară, de atâtea ori mi-auzeam și inima urlând. Cu atâta plâns puteam să spăl peronul, de parcă ar fost altarul sfânt. Nu, eu nu am stat nici când desculț acolo. Dar am simțit ce rece a fost acel peron. Eram așa de mare, dar tot așa de mică. Eram așa puternică, dar slabă când plecai. Mi-a fost de fiecare dată atât de multă frică că acel vagon de verde putred nu te va aduce data viitoare înapoi. Acolo, în gara noastră veche, tu mă lăsai printre străini, iar eu, plecând, mă întorceam din nou la poartă, ca să te mai văd odată, cum tu te prefăceai că râzi. Eu nu mai pot să vin la gară, căci simt cum mi se pune nodul în gât, căci pe acel peron de piatră rece, mamă, am îngropat atâta dor cât am putut. Heartbeat in the night, cold air pricks my skin.